Salut prieteni și îmi pare bine să vă alătur într-o nouă expediție pentru explorarea comorilor din al doilea război mondial. Am pornit pe traseu. După cum vedeți, toamna și-a intrat în drepturi. Ne oferă unul din cele mai frumoase tablouri naturale ale anului. Și într-un loc unde, sincer să fiu, chiar nu mă așteptam să găsesc. Ia uitați, primul obiect pe ziua de azi. Ceva ce am mai găsit, dar acum ceva timp. Așa, ia uitați. Îl vedeți, nu? Acolo. Sincer să fiu, n-am reușit să identific până acum. Am căutat pe internet, am mai întrebat. Da, din păcate, urechiușa sau mustățile de prindere nu mai sunt, uitați, sunt desprinse, dar un obiect interesant și frumos. Din ce am văzut până acum, pare să fie un nasture, dar nu sunt sigur dacă are vreo legătură cu al doilea război mondial sau știu eu, să fi fost parte din ținuta militarilor de atunci, știu, români, germani, ruși, nu știu ce să zic, dar e interesant. E cred că e din cupru, nu din alamă, din cupru mai degrabă, dar bineînțeles că am să-l curăț și vom vedea împreună mai bine cum arată. Salut prieteni, ia uitați la ce ne revedem. Am găsit o piesă, uitați, în groapa aia de acolo. Nu știu, cred că e din alamă sau cupru, nu-mi dau seama exact. Vedeți în ce stare e. Nu-mi dau seama exact ce este. Prima dată am crezut că e o capsă din aia, era un cartuș de vânătoare, dar nu știu, nu prea cred. Am să o curăț, bineînțeles. Să vedem dacă pot să-mi fac o idee despre ce ar putea fi, sau mai bine zis ce a fost. Pare interesant. Salut prieteni, ia uitați la cine ne revedem. Aș putea spune chiar că n-am mai găsit de mult așa ceva, adică nu chiar de mult, dar oricum e o surpriză întotdeauna frumoasă și interesantă, cel puțin pentru mine. Un tub de 792 Mauser, se pare tras de o pușcă. Ia să vedem. Așa. Da, bineînțeles, nu se cunoaște mare lucru pe headstamp. Oricum se vede clar că a fost tras. Cel mai probabil de o pușcă, probabil ZBVZ-24. Bineînțeles că am să-l curăț să vedem ce alte informații ne oferă. Da. Interesant.
Salut, prieteni! Ia uitați la ce ne revedem. Cred că recunoașteți. Foarte interesant. Deci vedeți cum am dat frunzele la o parte. Prima dată n-am știut ce, puțin pământ deasupra și frunzele și ia uitați. Am un stripper clip. Model Zbrojovka Brno. Dar văd că nu e întreg, deci nu are lamela propriu-zisă care funcționa ca și un fel de arc care ținea cartușele în lamă. Da, interesant oricum. Dar v-am zis, deci practic sub foarte puțin pământ, nici măcar, deci nu era în pământ, puțin pământ și frunzele deasupra. Da, interesant, ați văzut, am găsit un proiectil sau bombă ce era, am chemat autoritățile care se ocupă cu asta și l-au ridicat și a spus că este o bombă de aruncător de 81 și ceva sau 82 mm, producție franceză, care a fost folosit de armata română. Da, foarte interesant, deci n-am mai găsit, în orice caz, deci am înțeles, deci un proiectil de mortir de mare capacitate, în orice caz foarte periculos, dar s-a rezolvat totul cu bine. Da, interesant. Salut, prieteni! Uitați la cine reîntâlnim, poate recunoașteți. Cel mai probabil este un 7,62 ori 54 mm sovietic de la pușca Mosin Nagant. Interesant, chiar de mult n-am mai găsit, cel puțin în zona asta, așa ceva, foarte rare. Nu știu dacă 2, maxim 3 am găsit din astea sovietice. Așa. Da, am să văd ce arată headlamp-ul și am să vă arăt. Dar în orice caz este un cartuș sovietic. Salut, prieteni! Uitați la ce ne reîntâlnim. Cred că ultimul obiect pe ziua de azi. Vedeți groapa de unde l-am scos. Cam vreo 10 cm, dar prima dată am crezut că e un gunoi, de asta nici nu l-am fotografiat. N-am început să-l comentez mai devreme și am zis hai să-l curăț puțin să văd de ce e. Și am recunoscut această formă, dacă vedeți, este o cutie mică din aluminiu, vedeți aici se vede, ăsta este capacul. Era o cutie tubulară, am mai găsit acum ceva timp ceva similar, de aceea m-am și oprit și am zis că să comentez, să vi-l arăt. Am căutat pe internet când am găsit atunci cutia aceea era întreagă, deci întreagă, nu era îndoită, era aproape intactă. Așa că atunci am încercat să desfac capacul, dar nu am reușit și am lăsat așa, că am zis că să nu stric mai tare. Și căutând pe internet cum am reușit legat de al doilea război mondial, despre cutia aceea, așa, mi-am dat seama că aceea era o cutie în care cu medicamentul acela, sau unii zic că drog folosit de nemți, pervitin. Deci această cutiuță, având în vedere că cealaltă cutie pe care am reușit să o identific este similar. Deci și aceasta a fost o cutie folosită cu medicamente sau ce să zic, droguri folosite de armata germană în al doilea război mondial, medicamentul numit pervitin. Da. Da, interesant.
Sincer să nu mă așteptam. Chiar am zis, hai, dau puțin pe aici și plec. Oricum nu cred că mai stau mult. Da, vremea încă e destul de frumoasă. Nu e chiar problemă de timp, dar nu știu, o să vedem. Oricum, mi se pare că cutiile și cealaltă, deci bănuiesc că și asta, cum am văzut modelul pe internet, aveau și o etichetă, dar bineînțeles că eticheta fiind de hârtie nu s-a mai păstrat. Vă dați seama, de aproape 80 de ani în pământ. Dar zic eu că e interesant.